Bă, ce pula mea? Ce mă? Nu găsești? This was a triumph. I'm making it look huge success. It's hard to overstate my satisfaction. Aperture science. We do what we must because we can. Este un fel de remix cu Bogdan Artistul. Stelu Enache. Deci cam lălăi puțin. Nu se pare că cânt cam fals? Nu, dar mie îmi place, pe bune. Mai bagă Ghostface, mai zine. For the good of all of us, except the ones who are dead. Ăsta a început iar. But there's no... But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. Mă pula melene. Prea mult de citit, mă doare capul. Ia zi, bă, cuvinte, frate, dar nu putea să fac o melodie așa ca aia, știi? Cum o cheamă, ca J-Lo. La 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 la. E ca în Fallout, e ca în primele Fallout-uri când aveai inteligență mică pe personaj și te uitai la un stâlp, te uitai la panouri de-astea publicitare. There is a big, nu știu ce, wood with lots of paper on it. Cam asta era, știi?